ile tainame, venit și să vă simțiți bine. Un fie pentru noi, pentru recunoașterea faptului organizată de comunitatea germană. Suntem învățământul în limba germană, mai Baumfest. Va putea să citească asta în ziar. Până atunci rugăm orchestra noastră și ne bucură două lucruri. Unu, cu ocazia voștri... colaborare internațională Vanația, din perna din Roland, pâinea din Cristin. Mihai Selner. Așteptăm o clipă să se ridice. Ziceam și eu așa. Așa. Cam la... Încă una? Acum așa îi zice? Zice că politica este de da, da. Uica, când e vorba de un eveniment de mâncare, hop și tu. Te rog să mă ierți, cu aroma de, deosebită a cârnaților, nici nu mai mi-arde de un interviu, dar am datoria asta față de lume să le spun. Sunt Ana, ediția de anul ăsta e deosebită, mult mai mulți concurenți, produse mai de bună calitate și nu putea Banatul să n-aibă și pe Uica Mihai în mijlocul lui aici. Îi felicit pe toți concurenții, dacă ar fi după mine, aș da premiul întâi la toată lumea. De ce e important să promovăm cârnațul? Păi a apărut de anul trecut din noiembrie o acțiune numită Făcut în Banat, Made în Banat. Și primul lucru care trebuie să meargă să promoveze Banatul sunt mezelurile. Nemții care au inițiat această manifestare de atâția ani de zile sunt o parte din inima sănătoasă a Banatului. Iar mezelurile lor sunt inegalabile. Dacă eu mănânc așa ceva, îți dai seama. Acum vă rog să mă iertați, vă rog să mă iertați, mă retrag să devorez toți cârnații ăștia. De ce credeți că, e important acest eveniment să promovăm cârnații? Pentru că este un produs tradițional și oamenii au nevoie cât mai mult eco, bio să mănânce și e un produs foarte bun, deosebit. În general, vă place cârnațul? Cam ce gen? Sau porc, vânat? Cârnațul porc amestecat cu vită. Foarte bun. Cum e cârnațul? Răste. Mulțumim mult. Cum este cârnațul? Încă nu am gustat. Acum urmează să gustăm și vrem din toate câte puțin. Mulțumim, poftă bună! Cum e? Ce ați gustat până acum? Ce scuze? Eu nu sunt mâncătoare de carne, dar e bun ce am gustat până acum. Ce ați gustat până acum? 17, 18 și atât. Încă nu știu de cine. Cum e cârnațul? A, nu, n-am gustat încă. Mai reveniți. Spor la treabă.